Ante la duda, Raps. Raps. Noi astăzi Facem pe dreapta. Mergem să livrăm. Uite, nu răspund cu rog. clienții noștri dragi. Eu. Hai, ești. Ca la păcănele. Nu sunt negru. Sunt dubalurare și în livre scolete de la GLS, măi. Da, dragi prieteni, astăzi ne aflăm la curierat Rapidet și livrăm colete, noul meu job. Dacă n-am învățat, livrez colete cu rareș de la GLS. Așa că v-am pupat și v-am lăsat. Și acum vine bossul. Ce fericit e cu livra colete. Ia uitați-vă la el ce fericit e. Și curierul e rapid, știi? Am făcut un leu ciubuc. Felicitări. Bueno, doncs sí, no que estem fent feina, mira cum trabalha. Și-mi place să lucri, dar de aia te plătește șeful tău, să lucri. Bă, mira, si no sabes conduir, mira o que pasa. ¿Ves? Ce pasa si no sabes conduir? Ai zis că aprende a conduce, hijo de puta. Gata, sugace, vreau pauză, eu nu mai pot, m-am săturat de atâta lucru. Bă, pauză, bă! Pauză! Hai mă, pulă. Pauză, am zis! Hai mă, mult. Rareș! Hai odată, bă! Nu avea ore ce fa. Hai vedem ce face copilul ăsta. Că m-am săturat de el. Trebuie să terminăm și noi treaba, să mergem la familie, la copii, la părinți, acasă. Bă, tu spurul? Hai, ce greu e. Și eu unde mai stau? Bă, nu mai am loc. Deci băieții de la GLS sunt cei mai tari băieți. Dați aici forță. Bueno, pues ya estén preparados para nada, ¿no? Pues veamos aquí. Și aquí. Asta e de la Cuca. Bă, eu le pun cum vreau eu, bă, că nu tu trebuie să stai aici așa. Albina! E bueno, pues ara sí que ja hem acabat. Ja els hem donat tots, menys un, que el tenim aquí. El tenim aquí, que ara l'anirem a donar i el donaré jo, perquè vegéssiu que he treballat dur. I ara una miqueta de romanès. Am terminat pe ziua de astăzi de praf și pulbere. Și acum mergem să livrăm ultimul pachet. Deci suntem Moș Crăciun. Mă simt ca Moș Crăciun. Și mergem pe aici pe stradă cu șoferul nostru să lăsăm ultimul pachet. Ne vedem în scurt timp. Ciao. Ioi, mamă, dar ce bun ești, pitați? Am vist un pitat. Uns pitați am vist. Pues așa, mergem să lăsăm ultimul pachet și ne vedem în 2 minute. Așa că, ante la duda, Raps. Ante la duda, Raps. Raps. L'ultim client. Ja hem arribat a l'últim client. Mireu-lo. No sé si està content perquè li hem donat o no.
Bă, tu ești fericit că ți-am adus pachetul sau? Da? Vrei să o apun sub? Ha? Dar ce e acolo? Hă? Ce? Eu te-am tot făcut așa. Dă-ne banii. Păi ți-am dat, ce? Unde mi-ai dat, mă? I-am dat, nu? Da, mă. Păi da. Au, nu stă cu tene, că le-am donat, nu stă cu tene. Păi ai, ți-ai dat banii? Da. Da. Ai făcut ce bun? Asta nu se zice ceau. Ai. Bă, nu putem acaba la giornata d'avui. Ens falta agafar poca cosa i ja estem. Nu e așa, bă? Ce? Am terminat pe astăzi. Da. Dacă v-a plăcut, dați like. Dacă nu v-a plăcut, tot așa dați like. Și ne auzim în continuare pe canalul ăsta. Si t'ha agradat, dona-li m'agrada. Si no t'ha agradat, dona-li m'agrada. I si no em segueixes, sígueme pero por la calle, no, Rești, tu că înveți acum pentru redobândirea carnetului. Ce semn e ăla de aici, din față? De tablă! De ce? De tablă! Bun, răspunsul este corect, dar nu o să iese